Una dintre cele 7 minuni ale lumii moderne și un sit al patrimoniului mondial UNESCO, vechiul oraș Maiaș, cunoscut sub numele de Chichenița, ascunde o istorie plină de mistere. Unul dintre cele mai importante semne de întrebare este legat de fondatorii acestui oraș. Legendele locale asociază înființarea celebrului oraș-templu cu vrăjitorii apelor, niște ființe supranaturale care au coborât din cer. Erau extraterestri. Pe cât de mult orașul antic conservat din peninsula Yucatan din Mexic atrage turiști de aproape și de departe, Chichenița este de asemenea un sit arheologic care continuă să facă obiectul unor cercetări istorice extinse. Potrivit experților, fondatorii lui Chichenița au fost un popor maiaș antic cunoscut sub numele de Itza. Aceștia erau un grup etnic care a câștigat puterea în peninsula Yucatan încă din perioada preclasică, între 1500 și 300 după Hristos. În timp ce relatările variază cu privire la data exactă la care o societate s-a stabilit aici, consensul general plasează fundațiile sale în perioada cuprinsă între începutul și sfârșitul anilor 400 după Hristos. Acești primi coloniști au stabilit un stil arhitectural cunoscut sub numele de Puc, numit după dealurile din zona înconjurătoare. Clădirile lor au fost proiectate pentru a fi orientate spre o piață ceremonială și construite din piatră, care reprezentau adesea elemente decorative complicate. Aceste clădiri sunt situate într-o zonă a sitului cunoscută în prezent sub numele de Chichen Viejo sau Vechiul Chichen, la sud de piața centrală. Numele sitului, Chichenița, ne spune multe despre istoria fondării sitului. Este preluat de la expresia maiașă care înseamnă la gura fântânii Ița. Fântâna la care se face referire în numele sitului este Cenota Ixtoloc, una dintre multele doline pline de apă conectate la o serie de râuri subterane care au devenit surse de apă pentru civilizațiile care s-au stabilit aici. Sursele de apă le-au permis maiașilor să supraviețuiască și să se dezvolte în zonă și ca atare ei credeau că apa are proprietăți sacre, semnificative din punct de vedere spiritual. Înainte de sosirea lor aici, dovezile din cărțile lui Chilam Balam sugerează că situl inițial avea un nume total diferit care se aduce aproximativ ca Uc Wambal, Uac Hangbal sau Uac Abnal. Cine erau de fapt vrăjitorii apelor? Fondatorii din Chichenița au devenit cunoscuți sub numele de vrăjitorii apelor datorită legăturilor cu fântânile sacre din zonă. Numele lor, Itza, poate fi tradus în două cuvinte, Itz, ceea ce înseamnă magie, și A, care înseamnă apă, însemnând astfel magicieni ai apei. Deoarece zona era în mare parte uscată și stearpă, abilitatea de a recupera aparent apa din pământ fără o sursă vizibilă părea magică pentru oamenii din vechime, de unde și evoluția numelui lor. Aceștia făceau frecvent sacrificii umane în fântână sau aruncau bunuri lumești pentru a se închina lui Chac, zeul maiaș al ploii. Dovezile arheologice au scos la iveală bunuri de lux pe care oamenii le depuneau, care includeau ceramică, aur și obiecte din jad prețios alături de rămășițe umane. Legendele locale afirmă că vrăjitorii apelor ar fi învățat tot ceea ce știu de la zeii lor care au coborât din cer. Aceștia le-ar fi arătat concret cum să folosească apa și au învățat cum să construiască templele care rezistă și astăzi, drept mărturia unor vremuri incredibile. Dovezile arheologice sugerează că Chichenița a fost invadat de străini în secolul al X-lea după Hristos, deși identitatea lor exactă rămâne neclară. Este posibil să fi fost alți Itza maiași influențați de tolteci din centrul Mexicului sau poate chiar toltecii. Orașul a ajuns la apogeul supremației sale între secolele al X-lea și al XIII-lea, pe măsură ce acești noi coloniști au pus stăpânire pe el. În timpul domniei lor au fost construite multe dintre cele mai mari monumente ale sitului, inclusiv faimosul templu piramidal din Trepte El Castillo. Cu toate acestea, atunci când orașul a fost descoperit de spanioli în secolul al XIV-lea, orașul fusese în mod clar abandonat. De la descoperirea sa de către exploratori în secolul XIX, Chichenița a rămas un loc de mare importanță arheologică și un loc turistic popular unde vizitatori din întreaga lume se pot minuna de popoarele antice care au prosperat aici. Oamenii din Neolitic, în marea lor majoritate vânători și culegători, par să fie avut cunoștințe temeinice de geometrie. Cel puțin asta este concluzia unui nou studiu care vine să radiografieze cel mai vechi templu cunoscut din lume, Göbekli Tepe.
Ca să vă faceți o idee, templul a fost construit cu 500 de ani înainte de vestigiile primelor ferme agricole descoperite vreodată. Asta ar putea însemna că întregul nostru concept despre modul în care a început civilizația umană trebuie regândit. Templul a fost construit în urmă cu 11 sau 12 milenii, cu sute de ani mai devreme decât primele dovezi de sedentarizare a populațiilor de vânători cu legători, prin practicarea agriculturii și îmblânzirea animalelor sălbatice. Potrivit studiului publicat în Cambridge Journal, templul din Neolitic, aflat pe o creastă stâncoasă din calcar din sud-estul Turciei, beneficiază de o construcție care respectă cele mai drastice legi ale geometriei. Coloanele în formă de T specifice complexului, care în limba turcă înseamnă dealul ulciorului, sunt acoperite cu reprezentări ale unor animale, simboluri abstracte și mâini umane. Acești stâlpi sunt aranjați în cercuri și ovaluri, fiecare structură este formată din două coloane mari dispuse central, înconjurate de stâlpi mai mici cu fața spre interior. Ridicat cu 6000 de ani mai devreme decât mai cunoscutul ansamblu monolitic de la Stonehenge, templul reprezintă în mod clar o deviație de la modul de viață specific vânătorilor cu legători, susține coordonatorul noului studiu Avi Cooper, profesor la Departamentul de Arheologie și Civilizații Antice de la Universitatea din Tel Aviv. Arheologul german Klaus Schmidt a descoperit acest sit în 1994. Această descoperire a produs un veritabil seism în teoriile acceptate despre istoria veche, conform cărora practicarea religiei în formă organizată ar fi apărut abia după ce populațiile de vânători cu legători au început să practice agricultura devenind sedentare. Deocamdată au fost excavați doar o mică parte din megaliții care formau acest complex, iar conform examinărilor prin sonar, cel puțin alte 15 astfel de structuri circulare formate din coloane rămân ascunse sub pământ. Istoricii și arheologii nu cunosc foarte multe informații despre acest loc și despre cei care l-au construit. Un mister important care încă persistă este legat de modul în care aceste structuri circulare au legătură unele cu altele. Erau toate parte ale aceluiași complex fiind ridicate de la început sau erau construite una câte una folosite în ritualuri și apoi abandonate și ridicate altele? Pentru a răspunde la această întrebare, Avi Cooper și studentul doctoral Jill Halklan de la Universitatea din Tel Aviv au folosit un algoritm computerizat pentru a analiza arhitectura acestui sit. Ei au măsurat distanțele dintre diferitele structuri circulare, dintre care cea mai mare are diametrul de 20 de metri. Ei au descoperit astfel că cele două coloane din centrul ansamblului sunt aliniate exact față de punctul de mijloc al structurilor circulare. Mai mult decât atât, atunci când au trasat o linie imaginară care conectează punctele centrale a 3 dintre structurile circulare, au descoperit cu stupoare că acestea formează un triunghi echilateral aproape perfect. Descoperirea sugerează că aceste structuri au fost construite în mod planificat, fiind urmărită respectarea unui model geometric, conform lui Cooper. Arheologii sunt de părere că populația de vânători cu legători a excavat și a transportat apoi rocile de calcar necesare construcției de la o carieră din apropiere. Construcția unei singure astfel de structuri reprezintă un proiect mare, însă proiectarea și construirea tuturor acestor structuri ne arată că acești oameni dispuneau de o forță de muncă colosală și de foarte multă energie, spun specialiștii. Ideea că templul de la Göbekli Tepe a fost plănuit cu migală la scară mică și apoi construit respectându-se cu strictețe planurile implică faptul că societatea care l-a construit avea o ierarhie capabilă să inițieze astfel de proiecte și cunoștințele și forța de muncă necesară pentru a-l duce la bun sfârșit. Unul dintre megaliții de la Göbekli Tepe, ce ajung până la 5,5 metri înălțime și cântăresc în jur de 50 de tone, nu prezintă însemne și simboluri, în timp ce alții sunt acoperiți cu reprezentări abstracte ale unor animale, vulpi, lei, tauri, șerpi și insecte. Fiecare structură circulară pare să aibă un astfel de simbol zooform dominant, care se repetă de mai multe ori. Acest lucru poate însemna că diferite grupuri de vânători cu legători, fiecare cu propriul animal reprezentativ, își practicau credințele în structura specifică doar acelui grup. Despre vânătorii cu legători se crede că erau animiști, credeau că fiecare animal sau plantă are un spirit. În aceste condiții, misterul rămâne nedeslușit.
De unde au avut constructorii informații atât de detaliate despre geometrie, despre teoria forțelor, despre modul în care pot construi la o asemenea scară, mai ales cu megaliți de 10 de tone greutate? Cine sunt cei care au construit Göbekli Tepe? O întrebare la care știința nu are încă un răspuns. Poate fi o civilizație străveche de care nu știm nimic sau poate cine știe putem vorbi de teoria extraterestrilor antici. Acest templu a fost construit de niște oameni care aveau cunoștințe temeinice de inginerie. Știau cum să taie roci masive de 10 tone, cum să le transporte, cum să le așeze în așa fel încât să nu se prăbușească. Știau legile matematicii, știau să evalueze raporturile de forțe, să construiască durabil. Și asta înainte să apară primele ferme, agricultura așa cum o știm noi astăzi. Cine sunt acești oameni? Ce reprezintă vestigiile lăsate de ei? De unde au venit și cum au dispărut? Mistere la care nu am găsit încă răspunsul, dar care vin să spulbere tot ceea ce știam legat de istorie, a declarat Klaus Schmidt. Poate erau extraterestri sau poate au fost ajutați de zeii din cer să construiască.